Doar noi doi. În jur, orașul pare să ardă, dar între noi totul e o bulă de tăcere și supraviețuire. Dina și-a pierdut părinții cu câteva luni în urmă, uciși sub ochii ei, iar fratele ei, Petar, a fost dus într-un loc necunoscut. Mintea ei refuză să accepte că și el ar fi putut să dispară. Noapte de noapte, cutreieră străzile pustii printre clădiri sfărâmate și fum gros căutându-l, păcălindu-se singură că mai există undeva, ascuns de haos. E ritualul ei tăcut, mai frecvent decât rugăciunile pentru odihna părinților pierduți. Zoran o privește și se întreabă cum se descurcă ai lui acasă. Când a început războiul, el era lângă Dina, convins că și-a găsit sufletul pereche și că nimic nu-i poate despărți, doar moartea însăși. Din cauza ei, nu s-a mai întors niciodată în satul natal printre ai lui. Acum, în mijlocul dezastrului, îndoielile îl sfâșie, dar nu mai există cale de întors. Decizia e scrisă, ireversibilă. Zi de zi trăiesc unul lângă celălalt, împărțind tot ce au, pâinea uscată, resturile mărunte de mâncare, fiecare picătură mucegăită care cade din robinetul stricat, fiecare clipă de bucurie fragilă și durere adâncă. În lumina palidă a unui soare care abia mai străbate norii de fum și cenușă, legătura lor pare singurul punct de stabilitate într-o lume care se prăbușește. Dar chiar și așa, întrebarea persistă. Va fi suficient acest fir invizibil care îi leagă pentru a rezista ororilor ce îi înconjoară?